Evreii din întreaga lume au început în seara de 27 martie să celebreze una dintre cele mai importante sărbători ale acestui popor, Pesach. Sărbătoare de origine biblică de peste 3000 de ani, aceasta marchează liberarea din robia egipteană și ieșirea din Egipt a evreilor conduși de Moise. Este o sărbătoare fixă din calendarul religios ebraic, care se desfășoară anual în perioada 14-21 a lunii Nisan, lună ce marchează în antichitate începutul anului ecleziastic ebraic. În timpul acestei sărbători nu se consumă pâine și nici produse dospite. Termenul Pesach apare în Torah. Pesach, sărbătoarea libertății, care în traducere din aramaica veche înseamnă reînnoire, se desfășoară anul acesta între 27 martie și 4 aprilie. Evreii din întreaga lume încep să celebreze Pesach, una dintre cele mai mari sărbători ale poporului evreu, un moment cu totul deosebit al eliberării și al curajului. Pesach este o sărbătoare de origine biblică care marchează eliberarea fizică, spirituală a poporului Israel și sfârșitul sclaviei evreilor în Egipt, în urmă cu peste 3000 de ani. A transmis Florin Câțu, premierul României.